Vrei un stabilizator de tensiune pentru toată casa. Bună decizie! Fără un regulator de tensiune, echipamentele, electrocasnicele scumpe din casă, centrala termică, televizorul, frigiderul, becurile din casă, se pot arde aparent inexplicabil și cu ușurință. Dar apare o întrebare. Ce putere să aleg? Aici intervine una dintre cele mai frecvente greșeli. Mulți oameni aleg doar în funcție de buget. Dar când montează stabilizatorul sau după o săptămână, după 6 luni, un an, au o problemă. Sunt Cristian de la atlantico.ro și astăzi discutăm despre 3 principii de care e bine să ții cont atunci când alegi ce stabilizator să folosești, să utilizezi pentru casa ta. Primul principiu sau regulă ar fi aceasta. Gândește-te la viitor. Primul pas este să pui pe hârtie toți consumatorii pe care îi ai în casă. Centrala termică, frigiderul, cuptorul cu microunde, mașina de spălat, aerul condiționat și așa mai departe. Fiecare echipament, în principiu, trebuie să aibă pe spate o etichetă pe care scrie puterea în wați. Adună toate puterile. Astfel obții consumul casei. Dar nu te opri aici. Întreabă-te. Mai vreau să adaug consumatori pe viitor? Poate fi orice. O pompă de căldură. Poate încă un aer condiționat. Poate o mașină electrică în curte. Sau vreau ca pe viitor să folosesc un flex, un circular, un aparat de sudură? Gândește-te că doar o imprimantă banală cu laser adăugată în plus poate să crească consumul în casă cu 2000 de W atunci când cuptorul ei se încinge. Ideea e simplă. Stabilizatorul îl cumperi odată, dar îl ții minim 10 ani. Totuși, casa ta se schimbă în 10 ani. Nu vrei să cumperi un stabilizator pe care peste un an să cauți să-l vinzi pe OLX second hand doar ca să cumperi un stabilizator mai puternic care să facă față la noii tăi consumatori. Așa că nu dimensiona pentru astăzi, dimensionează pentru consumul de astăzi, dar și pentru cel din viitor. Principiul numărul 2. Atenție la motoare. Nu mulți oameni iau în considerare acest lucru. Frigiderul, aerul condiționat, pompa de căldură, hidroforul, toate utilizează un compresor, un motor, de fapt. Și aici ar fi un detaliu interesant. Motoarele au o particularitate care se numește coeficient de pornire. Pe eticheta unui motor, spre exemplu, poate să scrie că el consumă 1 kW. Totuși, întotdeauna, la pornire, el va consuma mai mult decât puterea nominală. De 2 ori, de 3 ori, poate chiar de 6 ori mai mult. Acesta este coeficientul de pornire. Astfel, chiar dacă e doar pentru 5 secunde, un motor de 1 kW poate să aibă un vârf de pornire de 2-3 kW. Dacă alegi stabilizatorul fix pe consum, la prima pornire de motor, regulatorul va intra în protecție și nu vei mai avea tensiune în casă. Și asta probabil că va fi cea mai mică problemă. De-a lungul timpului am văzut multe cazuri în care bobinele din interiorul stabilizatorului efectiv s-au topit din cauza subdimensionării, a sarcinii prea mari și a exploatării incorrecte. Normal, nu recomandăm să iei în calcul un coeficient de pornire de 6 ori mai mare decât puterea nominală, dar te încurajăm să iei în calcul măcar un coeficient de 2x. Măcar un coeficient de 2x. Și ultimul principiu, ultima regulă. Tensiunea prea slabă de la rețea scade puterea stabilizatorului. Tensiunea prea slabă de la rețea scade puterea stabilizatorului. Haideți să luăm un exemplu. Un stabilizator de tensiune de 30 kV, trifazat, 24 de kW, cu factor de putere de 0,6. Și aici, foarte pe scurt, am vrea să explicăm 2 termeni. Un stabilizator de tensiune are
două tipuri de puteri. În primul rând este puterea aparentă, exprimată în kVA, în cazul nostru 30 kVA, și puterea reală exprimată în kW, în cazul nostru 24 kW. Dacă stabilizatorul este trifazat, care este puterea maximă suportată pe fiecare fază? Păi 24 de kW împărțit la 3 înseamnă 8 kW pe fază. Și aici intervine un fenomen critic de care e bine să ții cont. Dacă între fază și nul tensiunea este sub 170 de volți, atunci puterea pe faza respectivă tinde să scadă către jumătate. Astfel, puterea disponibilă pe faza stabilizatorului meu nu mai este de 8 kW, ci de 4 kW. Dacă vrei să înțelegi mai bine fenomenul de D-rate, așa se numește, D-rate al stabilizatoarelor în funcție de tensiunea de alimentare, poți intra pe site-ul stabilizatoare-tensiune.ro, poți să dai click pe orice produs din pagină, pe orice stabilizator de tensiune și în partea de jos, sub descriere, vei găsi un grafic interactiv care îți arată exact cât la sută din puterea stabilizatorului este disponibilă la diferite praguri de tensiuni. 200 de volți, 170 de volți, 150 de volți și așa mai departe. Și ca o paranteză, acest fenomen apare la orice stabilizator cu servomotor, orice brand ar fi. Când tensiunea de la rețea scade și puterea stabilizatorului scade odată cu ea. Din acest motiv, când vreau să achiziționez un stabilizator de tensiune, e bine să mă întreb: ce fel de probleme am în locație? Tensiune prea mare sau tensiune prea mică? Dacă am tensiune prea mică, probabil că am nevoie de un stabilizator mai mare care să poată compensa pierderea de putere. Concluzie: 3 reguli simple. 1. Gândește pentru viitor, nu doar pentru astăzi. 2. Lasă o rezervă și pentru vârfurile de pornire, mai ales dacă ai ceva în motoare pe care le utilizezi. Și 3. Tensiune slabă înseamnă nevoie de putere mai mare. Un stabilizator de tensiune bine ales, odată montat, uiți de el. Își face treaba în tăcere, ani la rând. Unul prost ales îți amintește de el. Îți amintește de el în cel mai prost moment posibil. Dacă vrei să alegi corect un stabilizator de tensiune pentru casa ta, contactează-ne. Ne poți suna sau ne poți scrie și te ajutăm cu drag. Pe noi ne găsești pe atlantico.ro și pe stabilizatoare-tensiune.ro. Suntem specialiști în baterii și acumulatori, în UPS-uri, în stabilizatoare de tensiune și în soluții fotovoltaice, fie că vorbim despre puteri rezidențiale, fie că vorbim de puteri industriale.